Bună ziua tuturor! Facem astăzi un unboxing al unor carduri oracol care se numesc Călătorie către tărâmul zânelor de Lisa Porter. Ele sunt scoase de US Game Systems și includ 39 de carduri oracol cu 36 carduri de zeițe, 3 carduri de confirmare și o cărticică de 48 de pagini. Am îndepărtat anterior ambalajele, am scos cardurile din cutie și ne vom uita împreună. Vom trece în revistă aceste carduri. Asta este un card de copertă, cărticica, unde ni se prezintă, fără imagine, dar ni se prezintă cartea, zeița, calitatea, câteva cuvinte cheie și umbra. Cu introducere, cine sunt zeițele, cum putem folosi aceste carduri. Iar la final avem și layouts, oare? Nu avem. Deci nu avem nicio etalare. E ok, e în regulă. Haideți să ne uităm la carduri. Autovindecarea. Eu am să vă citesc doar atributele. Frumusețea interioară, voința, semnele sau prevestirile, inițiativa, neînfricarea, râsetele, discernământul, parteneriatul, transformarea, spiritul liber, natura, intersecția sau încrucișarea de drumuri, sănătatea, comunicarea, pasiunea, leadership-ul, sfârșituri, începuturi, abundența, împuternicirea, mânia, identitatea, Maria Magdalena, schimbarea, compasiunea, negocierea, misterul, granițele, tristețea, intelectul, anduranța, gândirea sau rațiunea, serenitatea, povestea romantică sau iubirea, casa, căminul, unitatea, direcția, deci numărul 36 și cele 3 cărți de confirmare. Cartea de confirmare 1, care este negația, 2, afirmația și 3, revelația. Să vedem ce este cu ele. Ok, adică cartea de negație spune nu, care este un aspect negativ al întregului, spun ei. Iar cartea de afirmație este da. Îți reafirmă sau îți confirmă întrebarea ta. Această afirmație este un aspect pozitiv al întregului. Și cartea 3 de confirmație este revelația sau non-dualitatea. Așa cum pozitivul sau negativul sunt două părți ale întregului, yin-yang. Iar aici la final vedem că avem câteva lucruri despre autoare, Lisa Porter, care este australiană. Ok, deci acestea sunt cardurile. Abia aștept să le folosesc, îmi plac foarte mult, îmi plac culorile. Acesta este spatele. Ele sunt destul de lungi, deci mi-e greu să le țin. Vedeți, ele se și
îndoaie, așa. Mi-e greu să le bat așa, dar cred că am să le bat invers. Așa va fi mai simplu. Mulțumesc pentru atenție și vă doresc o zi minunată. La revedere pe data viitoare!